merg trei pe bancheta din spate. Am stat cu comandă. Ok. Ce face? Ce face, mă? Pe ce fel de taxi este? Bun, bun, și dacă e Uber, ce nu? Ia doi maturi și doi copii? Se pare că nu vrea. Păi, dar ce, cum vrea eu? Lasă că ne ducem la metro, Sergiu, că totul n-a ieșit prea devreme și să știm că Uber-ul e de căcat. Dă-l în mesa, a făcut un drum degeaba dacă e prost. Uber de căcat în București! Bun. Ai mai mers cu Uber? Da, am mers. Și? Tot așa scurtă? N-am avut nicio problemă, nu. Șoferii foarte amabili și serviciile de calitate. E adevărat că mergeai 1-2 maxim, nu? Da. Ori s-a întâmplat să mergi cu 4? Nu. N-am mers niciodată cu 4. S-ar putea să aibă ei vreo politică, dar omul nu a explicat. El pur și simplu a zis că nu merge. Nu ia 4 persoane, chiar dacă 2 erau copii. Nu a explicat de ce nu ia 4 persoane. Și-a mai și întrebat unde mergem, ca și cum dacă mergeam undeva unde îi convenea, ar fi luat 4 persoane. Deci exact cum se comportă taximetriști. Deci nicio diferență. Taxi clasic și Uber. Da, e prima experiență neplăcută de când folosesc serviciul. Deci scrie-mă plângeri, îl taxăm. Da. Am înțeles. Mama lui e de bandit.